Taci. Așa Bă! scria, Hilt, acolo. Băi, punct! Dă-le. Punct! Oi, ce vrei? Bagă-l în confă și tu pe Shifty. Vreau să râd un pic, că facem mișto de Sumix. Bagă-l un pic. Ce-i Intră, băgat stai. în confă? Intră în confă. Nu e Sumix. Dar cum ai mă omorâte? Deci am Uite, băi, dat, adică deci vorbește unul cu am ăla, dat, îi dai... am dat în el odată, să două. Și el a dat odată și a murit. Tati, care e? Taci. Ce? N-avea acum, mă. Adică, Ia 290, Da. 99, cred. Așa. facem o chestie. Ce? Tragi-mi